Prima dată am trecut așa, noi am venit înainte de soția mea, care e aici lângă mine, Doina. Am trecut vama granița românească, după aia, imediat după 2 minute, am fost deja la ungur, la frontiera ungură, urească. Am trecut după aia în Austria. În Austria, nu știu dacă s-a mai băgat, nu mai țin minte, pe Germania un pic. Dar nu cred că nu s-a mai băgat pe Germania și a luat-o direct Elveția. Față de Franța aici e foarte frig. Și uite, chiar înainte de Crăciun cu 2 sau 3 zile ningea și eu cu încă un văr de meu n-am avut loc să ne culcăm nici la bunker, nici la sleeping, nu ne-au primit, că au fost prea mulți. Și ne-am culcat afară. Și era minus 4 sau 5 grade. Era frig și ninge. Dimineața când ne-am sculat, era strat de zăpadă peste noi. Deci în Marsilia e mai bine că, cum să zic eu, cât era piața. Cât era piața, câștigai cât de cât ceva. Mai și lucram. Aveai un să tragi noaptea, că stăteam în părăsală. Știai, mă, chiar dacă plouă sau ninge sau e frig, astăzi stau acasă, stau în părăsală și... De aici, n-ai unde să-ți stai.